Deși în urmă cu 2 ani se jura că a terminat cu petrecerile, Gigi Becali a dat la nunta lui Yanis Hagi o reprezentație demnă de vremurile bune. Finanțatorul FCSB a făcut un show de zile mari, a luat microfonul și a fost surprins în timp ce dansa și cânta în cinstea tinerilor căsătoriți. Acestea sunt o parte din imaginile surprinse la cununia civilă lui Yanis Hagi. Îmbrăcat la 4 ace și alături de soția sa, Gigi Becali și-a făcut mai întâi apariția la volanul bolidului său de lux. După ce spiritele s-au încins, patronul FCSB nu a ezitat să petreacă în stilul său binecunoscut. A pus mâna pe microfon, a acompaniat trupa care întreține atmosfera cântând și dansând minute în șir. Se pare că milionarul a făcut un compromis în urmă cu mai multe luni. Latifundiarul din Pipera anunța că nu va mai participa la nunți, botezuri sau alte petreceri pentru că nu ar mai avea timp să se dedice bisericii și legăturii cu Dumnezeu. Deși nu a mai apărut în ultimii ani așa cum era surprins înainte pe la petreceri, dansând și cântând, fiind în centru atenției, Gigi Becali a făcut totuși spectacol la cununia lui Yanis Hagi. Omul de afaceri, care a renunțat de ceva timp să mai asiste pe stadion la meciurile echipei sale, a fost sufletul petrecerii. Familia Hagi a avut 2 motive de sărbătoare pe 25 decembrie. Yanis Hagi a ales să se cunune civil cu logodnica sa, Elena, chiar în ziua de Crăciun. Seara, fiul regelui și cei peste 300 de invitați s-au distrat la un local de lux din București. Yanis Hagi și Elena Tănase s-au cununat la aproximativ jumătate de an de la momentul în care s-au logodit la Paris.